Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de pe canal, băieți. Astăzi suntem aici pe Brawl și vom face azi partea a doua când mă voi distra pe Brawl. Bun, băieți, deci mi-am ales Nita și voi da o mapă închis. Ok, văd că am dat play și este... Oh, solo. Aparent chiar nu m-aș fi gândit că e solo, băieți, am zis că e un duo, da. Ok, este un solo, am un pic lag, băieți, am un pic lag, băieții, se pare. Upsi, mamă, e mapă cu drink, de-aia, băieții, de-mi place mie, știți cum, băieții? Îmi place mapa aia cu drink, ratatatata, o ador. He, băieții, oilo. Trebuie să mă te rozina încoace. Băieții. Kill din prima, ești prost? Bine, aproape din prima, băieții. Hai că... Mami, haha, ce drăguț. Bun. Bun, băieții, ai vrea tu. Băieți, și făcurăm primul ruin. Pe solo plus 10 aici, forțichi. Forțichi, băieții. Hai să vedem ce a apărut pe shop. Poate a apărut ceva ce putem cumpăra. Nu apare ceva cu bani. Și băieți, sper că dacă mâine voi strânge gemuri, voi deschide și acest megabox. Voi selecta Penny. Voi da cu ochii închiși. Bun. Ok, băieți, ochii închiși. Și este... Brawl Ball. Pe bune, băieții. Vreau solo. Da, e bine și văd că... Grigore, dă pase. Aolo, Grigore, vai de cap. Mama, tata, prostă. Bum! Bam, băieții. Foarte frumos. Hai! Hai, băiatul, hai! Dă-mă, dă cu tata. Bum! Bun, băieții, câte secunde am făcut? Mamă, 25. Bun, dau eu cu ochii închiși. Și să vedem, te rog, zic că e gem grab. Bă, tot Brawl Ball, pe bune. Ok, băieți, am lag, asta este. Hai, Gricoșe, dă, domnilică cu tata, hai, bum! Aia. Hai, dă Grigore încoace, hai! Hai, Grigore, hai! Hai cu tata, hai! Hai, bă, prostănacule, dă-mă încoace, hai! Hai, mă, hai! Grigore, dă pas! Dă-mă pas! De ce nu dă omul ăsta, băieți, pase? Copil copac. Scrieți-mi în comentarii cât de copil copac este acest copil. Bun, băieți? Și ultimul meci cu Penny. Tot cu Penny voi da, pardon. Bun, dacă e pe 2 sau pe solo, pentru că
Am simțit acolo ceva la mână. Oh, duo, băieții. Vom vedem că suntem cu un Carl aici foarte frumos, băieții. Cu Carl, ok. Văd că este aici un El Primo și un Daryl. Pardon, văd că sunt aici. Ok. Mă scuzați, băieți, m-am referit doar la prima dată ce mă gândeam numai la El Primo. Apoi mi-a venit, bă, stai că e și... Nu, prostoracule. Mamă, ăștia fac perfect timing sau ce mai vor să... Mă, băieții, se pare că da. Aia, am făcut 0. Ei, băieți, și cam acesta a fost episodul. Nu uitați, dacă v-a plăcut, să dați like și să vă abonați. Cu voi a fost Andrei, pa, pa!